salutare tuturor, numele meu e Ian și astăzi suntem împreună cu Denis! Salut, Denis! Salut! Astăzi o să ne jucăm și pe serverul gangster.org și pe survival. Așa. Login rap. Așa. Intrăm pe Skywars Arena, pe Magenta, joacă și căutăm un lobby. Aici. Așa. Ia zi de aici ce mai faci? Ce faci? Prezintă-te și nouă. Da, după că nu știe toată lumea. Prezintă-te. Ești youtuber? Da. Câte videoclipuri ai? 25. Deocamdată. Câți abonați ai? Vreo 4. E slab. Parcă doar mai mult. Am 2. Cu tine. Ia zi-ne când vii pe Skywars, pe gangster.ro. Păi nu site-ul. Gangster.org. Așa. Ieșim, yes. Arena Great. Săclină B-O-S-S. Oh, și pot să-i dau un Minecraft? Cum adică? Arată și mie. Uite, aici. Dă-i play. Poțiune de poison. Deci ăsta nu a putut fi... Nu știu cum. Nu a putut fi găsit. Sabie. Săghiuță cu protecții. E una de iron aici. Și botoci. A murit. Ia zi de zici tu pe server? Nu merge la mine. Dacă știți cum să-l ajutați pe Denis să intre și el pe serverul gangster.ro, atunci serverul o să-l găsiți în descriere. Nu că nu vreau, dar nu știu. Cum ai putut? Doar m-am uitat, am instalat serverul și mamă, ce era să o fac de oaie. Au. Și Nu pot să iei până să stai pe pământ. Nu vrei, mă joc eu Minecraft. Da, mă joc pe lumea mea.
Mă joc single player. Fac. IP-ul serverului o să-l găsiți în descriere. O să mai ajute Denis astăzi cu descrierea. Fiindcă n-am mai filmat pe laptop. Și o să mă ajute Denis. IP-ul serverului, cum v-am spus, îl găsiți în descriere. Ce să te... Eu deja trebuie să te ajut. Să mă ajut la... Așa. La ce? Să mă ajut să pun IP-ul la server în descriere. Da? LOL! Așa. Denis, nu mai omorâ White, filmea și se aude urât. Bă! Da, sunet mai încet. Dă-l! Nici așa! Nu știu să mai încet, nu știu de ce. Dă-l la 0. Dă-l 0. Dă-l 0. Așa, gata. Așa. Ceva. Vreau să mănânc. Dar tu nu mai vorbi despre ce faci. Trebuie despre ce să vorbesc despre tine? Nu? Așa. Facem o sabie lui băiatul ăsta. Dar tu ești acolo pe server? Da, eu sunt pe gangster. Dar tipul ăsta nu vrea să ia ăsta. Să nu ia, să-i facă sabie. Sabie. Nu, n-are, că i-am dat un diamant, că am spart toate crafting-urile. Ia să mă arunc. Ia să mă arunc în void. Mersi, dar nu m-am aruncat. Nu știu ce nu stai și că era grozav. Ca? Era stai nu știu, era grozav. Nu era grozav. De ce că murai? Yeah. După aia oamenii nu mai aveau la ce să uite. Da, mă, eu tușar muram. Trebuie pantalon de diamant. Pățână de healing. Ba, a luat pe ăla. A, nu uite. Poc, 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 poc. Vino și tu, spoc. Vreau să dau și fire resistance, spoc. Așa. La ce să mergem noi? Ia zi de aici, la cine vrei să mergem? Nord, sud, est sau vest? Mergem în sud. Nord, sud. Ok. Nord. De fapt mă duc după ăsta al meu. Că sunt pe team acum. Nu e bine? Ia mi-am aruncat sabia în void. Și avea și aspectul focului. Avea și aspectul focului. Păi înseamnă că ești gamer priceput dacă ți-ai aruncat sabia. Mersi, mersi, măgu. Rămân îndatorat. Eu
cred că înțelegem asta din nou. Ba da! Că nu m-am aruncat sabia, nu? Nu mi-am aruncat sabia. Ender Pearl-uri! Și săgeți! Ce-ți poți dori mai mult? Decât niște Ender Pearl-uri ca să fugi când te atacă un canibal. Nu? Nu! Mă! Suca biad! Cred că l-am dat prost. Holy chat! Holy moly! Știi unde am căzut? Am dat cu un Ender Pearl și am căzut fix. Ia. Mă uit! M-a pierdut. Ai, de capul meu, mai sunt eu cu ăștia. Dacă aș putea să-mi trag pe un capcană... No, m-a văzut! Fugi din mijloc! Am murit cu Ender Pearl-ul, bă! Ia zi, Deni, să începem să mă duc pe Skyward, pe Survival? Sau cum are? Okidoki. Sau să jucăm pe Prison acum. Dar ce înseamnă expresia asta? Reprezentează... Că? Da, să nu mai contează că ești. Tu ești. Mă duc pe Open Faction. Bă, ce vrei? Dar tu... Păi tu trebuie să mă coordonezi. Ce-i asta? Barcă de stejar. Oaia! Ești conștient că eu m-am ieșit pe mapa mea? Deci am căzut pe toase, după mulți. Ce-ai făcut? M-am mai numerat în viață. Am căzut după multe și... Păi, foame și nu mai găște viață. ți-am zis că ești YouTuber priceput. Am murit. Bine. Bine! Bine, tu, lume. Ce vrea NPC-ul ăsta? Am pierdut șaicemele. Bine ai venit pe facțiunea aventurilor. Sport la joc. Sport la joc. Hai să mă dau pe creativ. Ah, uite. F. Create. Create faction tag. Pentru a intra... Pentru a-ți crea o facțiune, folosește comanda F-Create. F... Unde și murit eu? Mai găsesc haitele. Ce faci? Mai găsesc haitele, unde și murit eu? Nu știu, n-ai și tu radar. Nu. Cartera mică. Cartera mare. Oh, mică. Oleu! Mă doare. Am găsit țeapă, să te merge bun? Ce-ai făcut? Am găsit țeapă să ne temi. Să mutemi? Ia să mă dau pe survival. Ia zi, Denis! Ia zi. Încheie episodul aici sau mai stăm? Mai filmează. Ia zi, tu cât? Nu știu. Hai, mergem pe survival? Uite pe survival. Faci ce vrei. Nu mă duc. O să închei filmarea aici. Bun, și cam atât cu acest episod. Eu am fost Ianis. Ne revedem. Când vedem să ne revedem din nou. Când voi filma din nou. Dacă voi filmez vreodată. Nu, că filmez, stai, liniștit.
la un următorul videoclip. Eu am fost Denis, iar eu am fost Ianis, iar Denis. Și ce să mă spunem decât pa. Ești și tu, Denis, pa? Pa, pa.